Iaia Production. Întrerupem programul pentru o știre de maxima importanță. Dani Mocanu, un vagabonto de stradă, prinde o femeie bună și o violato. Eto cum a procedato, introdus-o ștuletele în băbău e femeia leșinară dar ochii pe spade. Bună, sunt Ginafela. Hei fetelor, am o afacere bună. La night la Torino faci 5.000 pe lună. De ce să stați la vase când puteți să stați în la Ginafela Club cu păsărica sus? Hei fetelor, am o afacere bună. La night la Torino faci 5.000 pe lună. De ce să stați la vase când puteți să stați în la Ginafela Club cu păsărica sus? Bună, sunt Ginafela. Vrei să te angajezi la mine la night club în Torino? Câștigi și tu niște bănuți. Cinstitelor, hai rupeți voi în Conceanu. Pe muzica lui Mocanu. Nebunelor din pădure, o să muriți de sătule. Hai rupeți voi în Conceanu. Pe muzica lui Mocanu. Nebunelor din pădure, o să muriți de sătule. Și mai vine una din partea mea la Mocanu. Hit după hit, de data aceasta pentru toate cinstitele. Bună, sunt Ginafela. Bine ai venit să faci un ban cinstit. La night la Torino să faci un pompit. Șampanie muiet să-ți scurgăm pe piept. Agito și franco bine să iasă spuma din mine. Bine ai venit să faci un ban cinstit. La night la Torino să faci un pompit. Șampanie muiet să-ți scurgăm pe piept. Agito și franco bine să iasă spuma din mine. Bună, sunt Ginafela. Cinstitelor, hai rupe